problemele par să se rezolve, iar autoritățile devin mai responsabile atunci când greșelile lor, care uneori costă milioane de lei, sunt mediatizate și prezentate publicului larg. Zilele trecute, Publica TV a difuzat un reportaj despre o porțiune de drum de 1400 de metri din satul Merenii Noi, raionul Anenii Noi, unde lucrările de reparație au început acum câteva luni. Însă au fost abandonate după câteva zile de muncă. Poate e o coincidență, însă a doua zi după ce am difuzat știrea, muncitorii au revenit pe șantier și au reluat lucrările. Tehnica și dorожnicii vrnulise obratno k nam selo Merenii Noi. Cei de la Societatea pe Acțiuni Drumuri Criuleni, care se ocupă de lucrări, ne-au spus că au fost nevoiți să retragă muncitorii și tehnica de pe șantier pentru a asfalta un alt drum. După luni de absență, activitatea de pe șantier e întoi. Au fost aduși mai mulți muncitori și câteva utilaje. Утром уже была техника в нашем селе, я не знаю, когда они ее туда успели пригнать, потому что и каток был, и грейдер был, 4 КАМАЗа были. Хотя такого не было у нас. Вчера они работали такими ударными темпами, что я сам удивился. Și deși a început să plouă, lucrările continuă. Specialiștii de la Administrația de Stat a Drumurilor susțin că metoda utilizată permite reparațiile, inclusiv în astfel de condiții. Iar directorul adjunct al instituției, Ion Drucec, spune că porțiunea de drum va fi gata în cel mult 3 zile. Grație apelului sau a intervenției dumneavoastră, cât și a timpului nefavorabil de afară, care nu permite la moment executarea lucrărilor cu mixturi asfaltice, s-a mobilizat total pentru executarea lucrărilor care în oarecare măsură le-a abandonat sau le-a tergiversat. Ion Drucec spune că reabilitarea drumului din satul Merenii Noi a fost tărăgănată și din cauza montării unor țevi de scurgere a apelor pluviale pe care și-a asumat-o administrația locală. Pentru construcția în variantă albă a porțiunii de drum din satul Merenii Noi din bugetul de stat s-au alocat peste 1 milion de lei. Lucrările fac parte din programul guvernamental Drumuri Bune.